Bună, dragilor! Salutare tuturor! Iată-ne din nou în studio. Astăzi am avut foarte multă treabă, am invitat foarte mulți bloggeri și vloggeri cu care să facem emisiuni. Printre care și pe Robert Berton, cel care va face de aici emisiunii de astăzi. Este un începător, are blogul doar de o lună. A făcut foarte multe colaborări cu vloggeri de succes ce vor urma să fie postate și suntem foarte curioși să vedem evoluția. Așadar, Robert Berton. Bună, Robert, îți mulțumim că ai acceptat invitația noastră. Bine v-am găsit. Spune-mi, te rog, cum a început lumea ta prin blogosferă și vlogosferă? Băi, cochetez cu site-urile și cu un fel de blogging de mai multă vreme. Referitor la vlogging, am început acum o lună de zile, o lună și jumătate, ceva în genul ăsta, urmărind un YouTuber super mare pe YouTube, Casey, și mi s-a părut interesant ce face și am zis, băi, pot să fac și eu chestia asta. Am înțeles că ai făcut deja de câteva colaborări, mai spune-ne mai multe despre asta. Da, am făcut câteva colaborări cu Schivo, vloguri împreună. Așa, prin Vamo, urmează niște colaborări cu câțiva vloggeri cunoscuți și mișto de la noi. No. Ce te-a împins să-ți faci un vlog, mai mult decât că ai văzut un vlogger pe Casey? Adică dorința de a spune tuturor ceea ce gândești, ceea ce preferi tu? Da, mi se pare că vlogul e de fapt undeva un fel de jurnal al vieții și e important să-ți ții un astfel de jurnal și dacă putem să-l facem video, de ce nu? De ce vlog și nu blog? Pentru că nu mă descurc să-mi găsesc cuvintele în scris, în schimb pe cameră live e mult mai bine. Dacă ar fi să cauți un blogger sau un vlogger din România cu care vrea să colaborezi, care ar fi acela? E greu, toți sunt mișto. Nu știu dacă aș putea să dau un exemplu. Mikey H, probabil. Ești la început de drum, așa că sunt curioasă să-mi spui cum o să vezi tu blogul acesta peste un an. Ai să-i schimbi, ai să-l mișezi și tu, de exemplu, să faci doar pe o anumită temă? Nu. Am să-l las ca un daily vlog cu activitățile mele random de zi cu zi. Probabil voi include un playlist cu anumite filmulețe nișate, gen gaming sau ceva de genul. Care este părerea oamenilor și vreau să spui exact un comentariu care pe tine te-a flatat, ca să spun așa, și care te-a făcut să continui, să mergi mai departe cu vlogul? Un comentariu care îmi vine în minte acum e de acum vreo 2 zile, pe un giveaway pe care l-am făcut și spunea cineva, hai cu silver button-ul ăla că știm că poți. Dar și hateri au fost? Da, sunt vreo 2. Și sunt acolo stalkeri, scriu în continuu? Da. Dar e ok. Iau în considerare criticile constructive și pe celelalte le ignor. Cât de mult durează până faci un vlog, până îl urci pe YouTube? Depinde, poate să dureze de la, nu știu, o oră de filmare, materialul pentru un vlog și 3 ore de editare. Aproximativ, până la, nu știu, 5, 6, 7 ore de editare, depinde de complexitate. Și cum se întâmplă asta? Te ajută cineva? Faci singur? Le fac singur. Cât de des postezi și cât de des ți-ai dori să postezi? Postez undeva aproximativ 2 filmulețe pe săptămână și aș dori probabil să am șansa să postez zilnic. Dar e destul de greu cu timpul. Pe lângă vlogging mai fac și altceva și e cam greu, dar... Tu te-ai apucat de vlogging pentru că îți place foarte mult. Și mie îmi place, de exemplu, și altuia îi place. De ce ar trebui să facem asta? Și dacă ai avea un sfat pentru ei, care ar fi acela? Da, cum am spus, vlogul poate fi considerat un jurnal și dacă ți se pare interesant să-ți ții un jurnal, îl faci cu siguranță. Pe video, din punctul meu de vedere, este mai ușor decât în scris, pentru mine. Sunt alții care se descurcă foarte bine în scris și nu se simt foarte comod în fața camerei.
e la alegerea lor. Ca și sfat, nu te gândi că te faci de râs, că vai, mă filmez, stai că mă vede vecinul și o să râdă de mine și nu știu ce. Nu. Fă exact ce faci tu de obicei, fii tu în fața camerei, pentru că dacă ești tu în fața camerei, înseamnă că ori te faci de râs și în viața reală și în fața camerei, ori nu te faci de râs deloc. Cum te găsesc oamenii pe YouTube? Robert Berton, youtube.com/c/bertons BRTTONS. Îți mulțumim frumos că ai acceptat interviul nostru, Cu mare plăcere. dar nu înainte de asta avem o provocare rapidă pentru tine, sper că ești pregătit. Hit it. Bună, Robert, mă bucur să te cunosc. Bună, M-am uitat pe vlogul tău și am un test fulger pentru tine. Ești pregătit? sigur. Mașină sau motocicletă? Motocicletă. Părul prins sau lăsat pe spate? Am lăsat pe spate. Scrisori prin e-mail sau prin poștă? Prin poștă. Filmul tău preferat? Fast and Furious, oricare din ele. Zi-mi 3 lucruri despre tine. Îmi plac motocicletele, îmi place fotografia și am o pisică. Ok, îți mulțumesc. Plăcere. Gabi, spune-mi, te-a surprins vreun răspuns? Nu m-a surprins niciun răspuns. Este exact așa cum este el pe vlogul lui. Robert, ai mai avut parte de un test fulger? Nu până acum. Și cum ți-a părut? Ușor și haios, fun. Vă mulțumesc amândurora! După o lungă perioadă de timp în care am avut vloggeri și bloggeri cu experiență, astăzi a venit rândul unui începător, Robert Berton. Ne-a mărturisit cum și de ce și-a făcut blog și, în primul rând, că nu este greu să fii în această lume. Și nu uitați de concurs, intrați pe pagina noastră Școala TV Oficial, dați-ne un like și un share, spuneți-ne ce a răspuns Robert la întrebarea părul pe spate sau prins și puteți câștiga un tricou personalizat. Așteptăm răspunsurile voastre până la vacanța de iarnă, atunci când vom selecta câștigătorii. Și până data viitoare, cu sau fără blogging, fiți creativi!